Și bine ați venit la un nou vlog de pe acest canal. Și da, vreau să vorbesc despre ceva, despre haterii din România, care gen eu nu înțeleg. Pentru că ei intră la un canal respectiv, nu contează, și dau dislike, înjură și nu înțeleg de ce. Dacă nu-ți place ce face tipul acela, mai bine nu mai comentezi, nu mai zici nimic și gata. Mai bine așa, decât să intri să-l întristezi sau ceva. Mai bine nu mai dai dislike sau ceva. Și eu nu vă înțeleg. Pentru că eu dacă aș intra la cineva pe canal și nu mi-ar place ce face, nu m-aș apuca acum să-l înjur, să-i dau dislike sau ceva. Mai spun, da, și nu i-aș spune nimic dacă nu-mi place mie. Și da, chiar că schimbam subiectul puțin, vreau să vă mulțumesc pentru că am ajuns la suma de 69 de abonați, chiar că aveam 70, dar nu știu cine s-a dezabonat și așa. Și da, și să revenim. Mai spun încă o dată, mie nu-mi place de hater pentru că ei intră la un canal și dau dislike, înjură, chestii de-astea care mie nu-mi plac. Și da, eu intru la un canal și văd așa, mie dacă nu-mi place ce face tipul acela, mie nu-mi place, da? Eu nu mă apuc acum să-i dau dislike, să-i comentez comentarii urâte și de-astea. Mai bine nu mai zic nimic și ies de pe canal și da, cam atât am avut de spus și da, la revedere!